perecheze, intră la separeu. Da? Separeu. Mai au tendință din când în când. Chiar femeile nu știu sigur, mai au tendință de a se lua între ele. Dacă tot timpul zboară, nu prea au vreme să se împerecheze. Cum o lași o săptămână, dacă fentează o săptămână de mai băgat-o, atunci intră imediat. În... Deci ăsta e compartimentul al doilea de văduv, da. Care, în care e rotit dumneavoastră, da. Nu? Da, pe aici. Da. Într-adevăr. Asta e... Simplu și eficient. Hrană minerală, uitați, cărămida aia veche de țigan. Da. O mănâncă... Cum mâncăm noi... Cărămida arsă, nu? Da. Cum mâncăm noi ciocolata? Dacă îi zdrobesc o cărămidă întreagă, într-o jumătate de oră nu mai este nimic. Da? Așa mănâncă. Așa cu poftă, nu? Da. Vă dați seama. Și boxele la sus a zis că pentru... Deci astea dacă... Momentele în care au tendință de împerechere. Are tendință, intră și stă... Și se liniștește acolo, nu? Aici numai apă primește mâncare niciodată. Niciodată nu primesc, aici, nu? Ele primesc în compartimentul. Da. După ce au zburat dimineața, le-am pus mâncarea și gata. Da, se liniștește. După masa, după ce și-au făcut antrenamentul, primește iar rația de mâncare și s-a terminat. Da. Altfel nu... Da, ai risire în tavan frumos. Dacă cumva încep și fac figuri, le iei din mâncare. Da. Adică mâncarea prea consistentă și așa. Le tăiați și rația de mâncare din rația de mâncare. La început de săptămână o mâncare mai ușoară și la urmă îi încarci. Da. În ultimele câte zile începe să îi încărcați? În funcție de duritatea concursului? Și în funcție de duritatea concursului. Nu schimbăm mâncarea în timpul sezonului de zbor niciodată. Mâncarea care o achiziționăm, mâncare bună la sac. Da. Și cu aia mergem tot sezonul. Nu schimbăm mâncarea că acum îi dau una, data viitoare îi dau altceva. În funcție de concurs? Nu. Da. Aceeași mâncare de la Versailles Laga. Mami, țineți bine. Îi respectați. La numărul de porumbei care avem, cu 3 saci de mâncare avem suficient. Da? Da. 2 saci de Champion Plus CX și unul care se dă ultima dată, că o le-am arunțit. Da. De energie și atât. Da. Ultimele două zile înainte de asta le dai niște energie mai mult și... Da. Și restul, matca și puii și ăștia, mâncarea o preparăm noi de pe piață, da. Aha. Bun. Mâncare de la țăran, mâncare sănătoasă, da. Că de multe ori am avut ani, ne-am pus mâncare de la sac la germinat și nu a germinat. Și n-a germinat, nu? Deci am dat banii degeaba. Nu avea substanță activă în ea, da, sigur. Erau tratate prea mult, dacă probabil. Dacă n-are germenul, porumbelul mănâncă paie, nu ia putere. Da, așa e. Știți? Așa e, aveți dreptate, da, corect. E bine că le spuneți. Deci primăvara... Că aici sunt păreri contradictorii, că-s bune sau... Înainte de împerechiere, le punem grâu și orzoaică la încolțit. Germinat, da. De germinează și le dăm o săptămână... Da. Pentru germen. Da. Medicamente cât de puține, ce le facem tratamentele iarna. Tratamentele care se face cocidioză, tricomonoză, salmonelă și paramixul. Da. Vaccinul nu-l schimbăm de câțiva ani încoace, de 5-6 ani de când a apărut Columbo Polivacu S. Numai cu ăla vaccinat. Da. Primăvară pui, când i-am înțărcat, la 7 zile după înțărcare, îi ținem 4-5 zile cu 4 luni mixt și cu ceva vitamine. Rămân câteva zile normal. Pe urmă le fac doza de paramixo cu columbovac normal. La 21 de zile le fac columbo polivacu și am terminat cu ei. Le mai fac iarna. Atât. În timpul sezonului le dați... Îi tratați cu ceva în timpul sezonului de zbor? Da. Numai dacă văd că sunt probleme... Și tratați individual sau în grup? Nu, în grup, în apa, numai în apa de băut, nu pe mâncare, nu nimica. Da. Le dau pentru, le dau beseu, o dată la 2-3 săptămâni, și pentru căile respiratorii. Da, trebuie să respire bine, da. Orni special. Da. Dacă e etapă,
ușoară nu le dai nimic, dar când îți căldurile mari și încep de să mai arde, nu știu ce, îi vezi. Suflă, deschide ciocul, nu-i bine imediat. Ei, da, a doua zi deja e... Da, corect, corect. Și atât, nu multe medicamente, că... Da. Mai avem un compartiment pe undeva sus, mai mergem? Câțiva...